Hai că se dă fluturașul de salariu. Urmează stația Piața Muncii, cu oprire la o discuție liberă cu Mihai Crăciun. Chiar dacă mulți oameni înjură jobul în corporație, siguranța unui salariu pe care știi că îl iei, salariu fix, e un confort pe care eu nu l-am avut până acum. Freelancerul e hustler, se zbate, are șansa să câștige bani mai mulți decât un corporatist, dar stresul nu se compară cu nimic. Într-o lună ești rege, în alta uiți să vezi ce poți să găsești la reducere la Mega. El e profesor de dicție și comunicare, comentator sportiv, voice-over, prezentator de evenimente și creatorul și gazda podcastului Crăciun Totanul. În rubrica Afișa postului am vorbit cu el despre activitatea lui profesională, dar și ce ar alege să facă dintre atâtea dacă n-ar fi presiune financiară. Asculți acum emisiunea Fluturașul de salariu, ca să știi mai multe despre ce în jur și în țara asta, cu bune și cu rele. Cei pe care vei auzi mai departe sunt Ariana, adică eu, și Răzvan. Am început, așa că acum chiar trebuie să continuăm. Cum tu ești primul invitat al rubricii Fișa postului, e firesc că nu te-am găsit cu un singur post. Spune-ne pe scurt, care sunt lucrurile la care te pricepi? Unde activezi tu ca om al muncii? Sunt profesor de dicție și comunicare, dicție în limba română fac la dicție.ro, dicție în limba engleză la Peter Piper și tocmai am fondat Colegio, Academia de Comunicare Modernă. Sunt comentator sportiv la ProTV, la Prima Sport și la Orange Sport. Fac un podcast, se numește Luni Seara, pe canalul de YouTube Crăciun Totanul și din când în când mai prezint evenimente sau pun voci pe reclame dintre cele mai cunoscute care rulează și acum. Sunt Sportissimo, Pizza Hut. Și cum ai ajuns să faci asta? Cum începe cineva să fie întâi profesor de dicție și apoi comentator sportiv, dar de ce nu și voice-over? Pentru că vedem destul de rar oamenii care pun voce pe reclame dacă nu sunt actori. Am ajuns să fiu profesor de dicție datorită lui Carmen Ivanov, care a văzut lumina din mine. Nu știu exact ce a văzut atunci când aveam vreo 20 și ceva de ani. Nu-mi plăcea inițial meseria pe care o făcea ea, pentru că i-am fost student lui Carmen acum mai mult de 10 ani, cred că acum vreo 12 ani. Și am început să colaborez cu ea pe partea de tehnologie. Scriam împreună la un blog, zona de IT. Și după ce s-a terminat programul, a zis, uite, eu am un curs, vrei să vii, să stai cu mine, vine cineva, îl învățăm cum să citească știri, vrea să devină prezentator și am zis, nu, vin mă, Carmen, că eu vreau să fac altceva cu viața mea. Deci, uite mă, vină, că o să vezi, că o să fie ușor. Și uite-mă, peste 10 ani că am ajuns să fac ce făcea și ea. În ceea ce privește ultima întrebare, și anume cu vocea pe reclame, normal, actorilor le este mai ușor să intre într-un rol sau să joace. Tocmai de aceea, pentru mine a fost destul de greu când am la bază facultatea de actorie, am la bază marketingul și am studiat, mai apoi am aprofundat cu 2 mastere, unul în comunicare și unul în filozofie și gândire critică. Deci nu prea are legătură cu actoria ce fac eu, dar cu mult studiu, cu multă pasiune, reușești să te apropii de nivelul actorilor care pot să pună voci pe reclame. Și cât de dificil e? Te duci undeva, înregistrezi la tine și gata, asta e tot? Practic, în jumătate de oră ai făcut toată treaba? E destul de dificil să-ți dai cu părerea despre cât durează sau nu o reclamă. Spre exemplu, ultima dată, când am înregistrat, deși era un text foarte scurt, am stat cam 40-45 de minute, pentru că în call erau agenția cu studioul de înregistrări, cu inginerul și clientul, cum ar veni, agenția care reprezenta clientul. Și fiecare avea o viziune diferită, eu veneam cu viziunea mea și trebuie să se unească undeva într-un punct comun, astfel încât reclama să iasă perfect, să se pupe cu imaginea și așa mai departe. Adică, deși este un text scurt, trebuie să-l joci. De exemplu, la ultima reclamă a trebuit să fac mai multe
Trebuia să fie o plăcere că gustam produsul respectiv și la un moment dat chiar vorbeam cu sunetistul, cu inginerul de sunet și îi ziceam așa vrei, îți place? E bine așa? Bun, și cum ai ajuns la Colegio? Acolo e componenta de antreprenoriat. Da, prima dată am lansat Peter Piper în pandemie. Sunt primele cursuri de dicție în limba engleză și mai apoi am simțit nevoia să lansez Colegio, care este o academie de comunicare modernă, care are o abordare destul de diferită față de programele de training hit and run pentru corporații, în care oamenii trebuie să studieze comasat în 2 zile informații noi. Aici, la Colegio, se învață pe o perioadă de 3 luni. Experiența m-a făcut să înțeleg că n-ai cum să devii un comunicator mai bun după un training de 2 zile în corporație. N-ai cum să îți schimbi modul în care vorbești într-un timp atât de scurt. Și asta este diferit la Colegio. Credem în creșterea organică printr-o călătorie, să-i spunem, holistică, n-are legătură, nu ne referim aici la curentul filozofic, ci la faptul că materiile programului sunt interconectate între ele. Asta înseamnă că ceea ce înveți la dicție și public speaking aplici la retorică, dezbatere și argumentare. Ce înveți la zona de disconfort, aplici la media intelligence. Ce înveți la design thinking, aplici la comunicare avansată în afaceri și așa mai departe. Bun, hai să revenim puțin la anii de început. Ai zis că ai terminat facultatea de marketing. Simți că te-a ajutat cu ceva, o diplomă în facultatea de marketing? Păi, dacă luăm în considerare faptul că atunci când am făcut eu facultatea de marketing nu existau atât de multe rețele sociale cum sunt acum și lucrurile se schimbă, pot spune că nu m-a ajutat. E o bază, normal. Nu am activat în domeniul marketingului imediat după terminarea facultății, pentru că am făcut după aceea, v-am zis, o școală de televiziune, acolo unde am întâlnit-o și pe Carmen Ivanov. Dar e bine să ai o bază, adică e bine să ai o... Spre exemplu, când mă duceam la interviu, mă întreba, ok, și vrei să fii reporter? Ce reporter vrei să fii? Și dacă îi spuneam că am făcut doar facultatea de jurnalism, probabil ajungeam să fac, nu știu, social sau mai știu eu ce, dar având diplomă în economie, puteau să mă pună pe zona economică. De fapt, asta și făceam atunci când am făcut diferitele stagii de practică pe la televiziuni sau radiouri. Ok, și din ce ți-ai câștigat primii bani? Primii bani am câștigat din sales, vindeam asigurări, apoi am vândut carduri de credit. Am urât foarte mult meseria asta și am renunțat la ea în detrimentul media. Am început să lucrez la radio, am lucrat la radio 10 ani, la Guerilla prima dată, apoi la Gold FM și la Tananana. Și cum ți-ai dat seama că vrei să faci asta, că vrei să faci radio? Că e o schimbare destul de mare. N-am vrut să fac radio, am vrut să fac publicitate. Îmi plăcea, eram destul de creativ, sau cel puțin îmi plăcea să cred că sunt destul de creativ și știam că erau niște școli, cred că ADC se numeau, și se încheiaseră înscrierile și am vrut să depun candidatura, deși nu mai era perioada potrivită pentru asta. Luasem legătura cu cineva, am trimis un e-mail cu absolut toate lucrările, trebuia să trimiți un PowerPoint cu toate ideile creative pe care le aveai. Erau niște bomboane de ciocolată, era o campanie Pepsi, nu mai țin minte exact, dar găsisem proiectul zilele trecute și râdeam așa cu nostalgie și nu mi-a răspuns nimeni la mail. Și am mers mai departe pe o zonă conexă. Cât timp ți-a luat să îți intri în mână și să te specializezi în domeniu? Aici e un proces continuu, nu-ți intri în mână niciodată. Totuși, dacă ar fi să ofer un răspuns final, aș spune că după 7-8 ani de ieșit din zona de confort, am simțit că am ajuns la un nivel la care pot să fac absolut orice. Radio, televiziune, comentarii de meciuri de fotbal, știri, I don't know. Dar cam 7-8 ani, cam așa îți ia ca să ajungi la un nivel la care să nu te mai sperie nimic. Spre exemplu, vezi că prezinți un eveniment peste o oră.
deja, ca și când îți zice cineva, vezi că trebuie să duci până la mega. Păi și asta nu ți-a schimbat felul în care vorbești sau exersezi continuu ca să vorbești ca pentru un eveniment, ca pentru o emisiune? Eu țin cursuri private, țin cam 5-6 ore pe zi și trebuie să vorbesc exemplar în fiecare dintre orele astea. Deci e un exercițiu continuu și pentru mine. De fapt, ăsta, dacă ar fi să spun care este cel mai greu lucru, ăsta ar fi faptul că trebuie să fii perfect oriunde ai apărea, orice ai face, trebuie să fii un exemplu pentru ceilalți, doar ești profesorul lor, iar asta poate deveni obositor câteodată. Cea mai ușoară parte este că trebuie să interacționezi cu oamenii și acesta este motivul pentru care simt o plăcere deosebită în fiecare zi. Cunosc oameni noi, unii leg prietenii care încă băinuie și acum. Feedback-ul pozitiv este cel care mă ține conectat să fac meseria asta. Și cum treci peste sentimentul ăsta de oboseală când trebuie să fii perfect tot timpul? Cum îl gestionezi? Păi ca să nu mai fii obosit, trebuie să fii obosit de mai multe ori înainte să nu mai fii obosit. Adică, uite, pot să-ți dau exemplul unei zile, să zicem joia. Ziua de joi, dimineața filmez podcast de la 10 la 12. Am cursuri private de la 13 la 16, am cursuri de grup după aceea de la 16:30 la 7 seara. Poate vine și o voce de înregistrat în vreo pauză. După aceea am meci la Pro sau la Prima de la 20 la 22 și încă un meci de la 22 la 12 noaptea. Apoi ajung acasă, nu reușesc să adorm imediat din cauza adrenalinei de după meci. Și mai stau încă vreo oră și jumătate, 2 până să mă ia somnul și după aceea o luăm de la capăt. Dar fiecare zi diferă de alta. Și dacă ar fi să explici ceea ce faci tu unui absolvent de liceu sau aproape absolvent de liceu ca o carieră posibilă, din câte faci, ce ai recomanda și totodată de unde ar putea porni, dacă chiar îl interesează zona asta? Ai nevoie de un stomac destul de tare ca să fii freelancer, pentru că dacă e să mă numesc într-un fel, asta sunt. Am mai multe joburi, am mai multe giguri, sunt mai multe colaborări. Chiar dacă mulți oameni înjură jobul în corporație, siguranța unui salariu pe care știi că îl iei, salariu fix, e un confort pe care eu nu l-am avut până acum. Freelancerul e hustler, se zbate, are șansa să câștige bani mai mulți decât un corporatist, dar stresul nu se compară cu nimic. Într-o lună ești rege, în alta uiți să vezi ce poți să găsești la reducere la mega. Din timpul liceului, e bine să cam știi în ce direcție vrei să o iei. Facultatea, așa cum am zis și mai devreme, e o bază importantă pentru ceea ce vei profesa, chiar dacă cele două nu vor avea neapărat legătură directă. Ce ai ascultat până acum a fost avansul. Am vorbit cu Mihai Crăciun despre cum arată o zi cât de cât obișnuită de lucru în programul lui, despre cum e să fii freelancer și care sunt dificultățile, și despre cum a trecut de la vândut asigurări și carduri de credit la ce face acum, adică voice-over, cursuri de dicție și comunicare și comentariu sportiv. Revenim în câteva momente cu lichidarea. Ce urmează să asculți e lichidarea. Vom vorbi cu Mihai Crăciun despre ce faci când intervine rutina, de care nu poate scăpa oricum nimeni în orice loc ar activa, despre cât e despre bani și cât e despre pasiune în ceea ce face, dar și despre de ce crede că roboții îi vor lua jobul până la urmă, cândva, în viitor, dar vor fi și părți pozitive. Hai să auzi ce o să afli. Freelancing-ul fiind partea mai dificilă. Care e partea ușoară în ceea ce faci? E vreo parte ușoară? Partea ușoară este interacțiunea umană. Îmi place să vorbesc cu oamenii și întâlnesc cu oameni noi de fiecare dată. Mă ajută meseria asta. Și la podcast, și la cursuri, și atunci când mă duc să comentez, sunt faze noi, mereu se întâmplă ceva diferit. Și ăsta este singurul lucru bun, interacțiunea cu oamenii. Ai spus că ți-a luat undeva la 8 ani să simți că ți-a intrat în mână. Dar dacă ne gândim la bazele meseriei, cât timp mi-ar lua să învăț să fac ce faci tu? Trebuie să-ți alegi o meserie.
Adică să-mi spui ce meserie ai vrea să faci, să comentezi meciuri, să faci podcasturi, să... Uite, de ce nu? Să fac podcasturi. Ai putea să începi să faci podcasturi încă de acum, încă de astăzi, dar pentru asta ar trebui să știi să faci ar trebui să știi ce lucruri să nu faci și ce lucruri să faci. Trebuie să știi ce să faci pe social media, trebuie să știi ce să faci în timpul unui podcast și lucrurile astea se învață doar urmărind alte podcasturi potrivite, pentru că sunt și podcasturi nepotrivite, deci deja există o supra-saturație de astfel de producții pe net. Trebuie să știi la ce să te uiți, să știi ce cărți să citești, trebuie să știi să nu-ți întrerupi într-una interlocutorul, adică toate lucrurile astea se învață în teren, se învață făcând și se învață primind feedback constructiv de la oamenii pe care ți-ai strâns în jurul tău, pentru că și asta este foarte important. Dacă se întâmplă să faci o greșeală într-un podcast, trebuie să ai un prieten care să zică, vezi că nu e ok că ai zis chestia asta sau mai lasă invitatul să vorbească. Sunt mai multe aspecte aici, dar ai putea să te apuci să faci podcasturi de acum. De fapt, asta face toată lumea. Bun, și cum ai defini un podcast potrivit? E o întrebare foarte grea. Cum să găsești un podcast, cum ai zis, podcast perfect sau mai zi o dată? Podcast potrivit? Tu ai spus mai devreme că e o diferență. Podcastul potrivit e până în 2 ore. Invitatul trebuie să intervină, moderatorul trebuie să intervină atunci când, într-adevăr, are ceva de zis și nu când vrea să povestească un lucru conex, un lucru tangențial cu ceea ce discută invitatul. Nu trebuie să se simtă în studio moderatorul. Dacă este o discuție one-on-one, trebuie să pună întrebările potrivite și mai apoi să tacă și să coordoneze discuția, să o conducă, astfel încât să scoată cât mai multe de la un invitat. Atunci când sunt 2 invitați, desigur lucrurile se schimbă un pic, se mai vorbește unul peste celălalt, dar cam asta ar trebui să facă. Noi avem o vorbă la comentariile sportive, nu trebuie să iasă în evidență comentatorul, el trebuie să fie cel care ajută telespectatorul să vadă meciul mai bine, să-l înțeleagă mai bine și n-ar trebui să iasă cu nimic în evidență. Și aici când zic cu nimic, mă refer și la lucrurile pozitive și la cele negative. Adică, normal, nu trebuie să iasă în evidență negativ să zică vreo tâmpenie și nu trebuie să iasă nici de partea cealaltă să exagereze vreo reacție la un gol când nu e cazul. Cum sunt golurile din penalti. Am tot auzit în ultima vreme mulți comentatori bucurându-se la golurile din penalti. Păi, ca să dai gol dintr-un penalti, sunt vreo 70-80% șanse. E normal să fie gol. Poți să ții când se ratează, asta e cu totul și cu totul altceva. Cum ziceai și mai devreme că ai mai multe gig-uri, eram curioasă, din toate astea, ce ai alege să faci până la final? Podcasturi. 100% dacă aș ajunge la o înțelegere financiară cu mine, aș alege să fac podcasturi pentru tot restul vieții. Poate aș mai face câteva cursuri pe aici, pe acolo, dar dacă ar fi să aleg să fac ceva și să nu mai fac alte lucruri pe care le fac, aș alege podcastul cu ochii închiși. În ideea asta că ai ales podcastul ca mediu de exprimare și, de ce nu, de activitate, dacă toate lucrurile ar fi optime, crezi că ai putea să-l faci continuu din plăcere sau ar ajunge rutină și atunci ar trebui să faci un alt podcast sau un alt tip de produs ca să-ți aduci aminte că de fapt îți plac anumite lucruri, dar nu când devin repetitive? Mereu intervine rutina. Și dacă ești medic, și dacă ești chirurg, și dacă ești vânzător la Mega, tot intervine rutina. Dar eu zic că interacțiunea cu oamenii face acest mediu mai plăcut. Faptul că interacționezi cu oamenii schimbă în permanență lucrurile. Asta te face să rămâi viu. Că la podcasturi nu vin aceiași oameni. Mă rog, vin aceiași oameni la alte podcasturi. Că se tot împrumută invitați în stânga și în dreapta. Dar interacțiunea umană și lucrurile noi pe care le descoperi te fac să treci peste această rutină despre care vorbeați mai devreme. Dar cu specializarea pe care o ai tu în zona de dicție, cât de greu ți-e să urmărești oamenii, să-i asculți fără să-i corectezi în mintea ta? Păi, e simplu. Eu corectez oamenii doar atunci când mă plătesc. Este involuntar. Pur și simplu, atunci când interacționez cu cineva, îi fac deja o caracterizare în mintea mea în ceea ce privește dicția. Deja îi fac un diagnostic, dar este exact ca la dentiști, ca la medici stomatologi, când se uită la dantura cuiva.
cum ar fi acum, dacă eram stomatolog, să mă uit să zic că, uite, trebuie să-ți pui acolo, vezi că ia deschide un pic gura, ia să vedem. Nu, nu prea poți să fii prieten cu cineva care vrea să te corecteze mereu. Au fost foarte rare cazurile în care mi-am corectat un prieten sau dacă am făcut-o întotdeauna în privat, i-am zis, vezi că acolo ar fi trebuit să spui așa sau ar fi fost mai bine așa, dar doar unui prieten. Nu mi-aș permite unei cunoștințe. Apropo de asta cu plata și cu rutina, e clar că poți să depășești sentimentul ăla că faci același lucru constant, dacă îți place ce faci. Dar în egală măsură ajungi într-un punct în care banii ar putea fi un impediment. Așa că ce faci tu? Cât e despre bani și cât e despre pasiune? E o combinație. Nu poți să faci lucrurile doar din pasiune fără să fii plătit. Dar pentru a ajunge la un nivel, dacă ești tânăr, câteodată mai poți să faci niște lucruri doar pentru că poți prinde experiență, care te va ajuta după aceea să ceri banii pe care ți-i dorești. Spre exemplu, am vorbit la începutul interviului despre reclamele pe care le înregistrez. De obicei, o reclamă are 7 secunde dacă e bumper pe YouTube, 15 secunde, 10 sau 20 sau 30 de secunde. Ei bine, chiar dacă tu muncești doar 20 de minute sau 40 de minute la o reclamă, te ajută anii de muncă pe care i-ai în spate. Adică tu nu ești plătit doar pentru cele 30 de minute, ești plătit pentru cei 10 ani sau 12 ani de experiență, ca să poți să dai într-un timp atât scurt și așa cum vrea clientul reclama respectivă. Ți-e frică de roboți că îți vor fura jobul? La un moment dat se va întâmpla asta, e ok, însă creativitatea umană este pusă în pericol, dar nu va afecta, cred, generația noastră. Noi ne vom folosi de inteligența artificială pentru a face bani mai ușor. Generațiile următoare vor primi bani ca să stea acasă din cauza că roboții le-au luat locul de muncă. O să fie un șomaj. Atunci o perioadă foarte bună în care să facem podcasturi, că oamenii vor avea mai mult timp la dispoziție să le asculte. Uite, o perspectivă foarte interesantă. Da, uite, în perspectiva asta, când tu ai început în radio și în TV, era cumva cântecul de lebădă al perfecțiunii sau al acelei voci de radio și acelei imagini de TV și al dicției pentru mediile astea. Internetul a democratizat până și zona asta și ne arată totodată succesele pe emisiuni online, atât audio cât și video, ne arată că, de fapt, nu conta perfecțiunea de tipul ăsta. Și atunci te întreb pe tine, contează sau nu contează? Ani la rândul oamenii s-au legat de niște concepte care nu aveau niciun sens sau aveau sens pentru momentul lor și pur și simplu au rămas legate de noi ca niște artefacte umane? Înainte, pentru a putea face o emisiune, trebuia să te duci să dai o probă și abia după aceea poate avea o șansă să faci. Acum, ca să faci o emisiune sau să faci un podcast, trebuie să-ți cumperi câteva microfoane și o cameră. Eu zic că e un lucru foarte bun ce s-a întâmplat acum cu podcasturile, cu aceste noi emisiuni pe net, pentru că oamenii tind să spună lucruri pe față în aceste podcasturi și totodată cred că persoanele care nu puteau pătrunde din cauza că aveau o problemă cu lucrul sau poate aveau o problemă mecanică în ceea ce privește pronunția, aceste persoane erau trase înapoi. Dar era clar că este ca să fac o analogie, este ca în cazul modelelor, da? Pentru că noi vedem modele în reviste și trăim cu impresia că așa trebuie să fim și noi, așa trebuie să arătăm și noi, să avem six-pack și să stăm drept și să fie totul perfect. Ori nu e așa, adică de-aia există și tot felul de blamări în direcția asta. Dar internetul reușește să ucidă ușor televiziunea și stereotipurile și preconcepțiile. Și crezi că ăsta e un lucru bun? Orice se întâmplă nou e un lucru bun. Cât timp te mai vezi făcând treaba asta? E un ritm destul de greu pe care îl duc, dar îmi asum asta. Deja mi s-au alăturat oameni care mă ajută. Sunt unele activități pe care le fac singur, dar, spre exemplu, pentru podcast suntem o echipă de 3 oameni. La Colegio suntem pe lângă profesori 4. Sunt persoane care mă ajută, mă inspiră și probabil aceștia se vor înmulți pe măsură ce îi voi întâlni pe cei potriviți. Chiar dacă e un volum mare de muncă, trebuie să înveți să te protejezi pentru a evita burnout-ul. Și cum poți să eviți asta?
neapărat îmi iau o zi liberă la maximum 2 săptămâni, în care adaug foarte multe momente de brain dead. Adică după mai multe zile grele te relaxezi și te uiți la un film, serial, meci și atât. Deci nu mai stai că ai primit un mail, stai să mai răspund la un interviu, ai o zi, o dată pe săptămână sau o dată la 2 săptămâni în care stai doar tu cu tine și atât. Și încă ceva care pe mine mă ajută și mă ajută să lucrez în ritmul ăsta nebun, o lună liberă pe an. Ai 30 de zile fără interacțiune cu jobul. Asta ar fi senzațional dacă ați putea face. Dincolo de lucrurile astea pe care le poți adapta la stilul tău de viață sau pe care poți învăța să le gestionezi, care sunt lucrurile pe care le-ai schimbat la jobul ăsta? Sunt unele joburi în România care ar trebui să fie privite cu mai mult respect financiar. Și aici mă refer la cel de comentator sportiv. Încă nu suntem la nivelul altor țări în ceea ce privește remunerația. Și atunci te ajungi cu banii? Sunt ok. De ce ai nevoie de bani împrumut? De o finanțare a unui podcast, dacă e cazul, mai ales că acum ai și experiență în așa ceva. Vă ajut cu mare drag cu sfaturi. Fac constant investiții, am mereu idei noi, pe unele le aplic, altele mor în adâncul minții mele. E foarte important să ajungi la un respect față de tine și să stabilești o sumă pe care să o cheltui lunar, astfel încât să nu-ți lipsească nimic și să te simți și fericit, să fii și fericit. Dacă după aceea faci mai mulți bani, cheltuielile trebuie să rămână la fel, nu să crească, iar restul banilor trebuie să investești. Pentru că dacă tu crești și cheltuielile pe măsură ce ți-au crescut și veniturile, atunci nu o să crești tu niciodată ca persoană. Sper că ați înțeles ce am vrut să zic cu asta. Am înțeles și mă mai gândeam la un lucru, că ai zis investiții și mă gândesc că în colegiu a fost necesară o investiție. Totodată și oamenii, cursanții care vin, investesc. Și în nota asta încheiem, ei cu ce se aleg după investiția lor? Când termină totul, ce ar trebui să fie în bagajul lor de cunoștințe? Oamenii cred că au nevoie de o nouă abordare privind modul în care comunică. Acum avem peste tot exemple și trebuie să știm cu exactitate de unde împrumutăm anumite comportamente, de unde împrumutăm anumite expresii. Programul Colegio se adresează oricui dorește să-și perfecționeze abilitățile de comunicare. Sunt profesioniști din diverse domenii care au nevoie să capete mai multă încredere în ei, să dobândească competențe care să-i ajute să aibă relații armonioase și de lungă durată în viața personală, în viața profesională. Un bun comunicator are șanse mai mari să fie vânat de companii care să-i ofere beneficii mai mari sau are un avantaj, să zicem, în fața unui contracandidat care are aceleași abilități, dar nu dispune de aceleași calități oratorice. Hai că s-a băgat și lichidarea. Și cu asta am ajuns la finalul acestui episod din emisiunea de largă informare Fluturașul de salariu. Mai rămâne de spus că numai cine nu muncește nu greșește. Și tocmai pentru că n-am vrea să greșești, vezi ce faci când poate îți vine pofta de muncă. Dacă ți se întâmplă, vezi să fie ce trebuie în contul tău bancar și de banii tăi ia și ceva frumos.